Credința noastră și stilul nostru de viață vor fi pierdute dacă acceptăm tehnologia și electricitatea. Sună anacronic, dar acesta este conceptul de viață al comunității numită Amish. Amish n-au mașini, se deplasează cu căruțe, nu folosesc computere, muncesc manual, poartă haine prea simple, generează singuri electricitate, nu se uită la televizor, nu au telefoane, fetele împletesc ciorapi, băieții merg la coasă, cu toții merg la biserică. Ce este adevărat și ce nu este cu privire la această comunitate distinctă care se regăsește pe teritoriul mai multor state americane? Sunt aproximativ 280.000 de Amish care trăiesc în peste 200 de mici așezări din SUA și Canada, în mod special în statele Pennsylvania, Ohio, Indiana, Iowa, Illinois și Kansas. Amishii au o istorie ce începe înainte de anii 1500, cu rădăcinile în mișcarea anabaptistă ce respingea unele concepte tradiționale, spre exemplu, botezul pruncilor. Ei militau pentru o decizie matură în alegerea credinței, ceea ce este un concept autentic din punct de vedere biblic. Separându-se de menoniți în 1693, Amishii își au rădăcinile în Elveția, Alsacia, Germania și Olanda. Au început să emigreze în Statele Unite ale Americii începând cu anul 1717. Astăzi nu se mai regăsește nicio comunitate de Amish pe teritoriul Europei. Priviți ca o comunitate de ciudați, religioși neadaptați la timpul lor, limitați social, se uită faptul că ei reprezintă o colectivitate de oameni amabili, harnici, corecți, devotați, buni meșteșugari, care oferă servicii de înaltă calitate, produse agricole ecologice foarte căutate. Puțini știu că ei au fost cei care au militat pentru prima dată pentru ceea ce astăzi este unul dintre fundamentele democrației americane, și anume separația dintre biserică și stat, un concept de neimaginat în secolul al XVI-lea. Acesta este și motivul neimplicărilor în politică. Migrația lor către America s-a datorat persecuțiilor religioase și obligativității serviciului militar, ei fiind pacifiști prin esență. Biblia este singura autoritate de credință și viață pe care o recunosc și pun accent pe valori, de multe ori pierdute de societate, ca umilința, bunătatea și familia. Practicile Amish se bazează pe câteva mari concepte: repulsia față de hochmut, mândrie, și marea prețuire pe care o au față de demut, umilință, și Gelassenheit, calm. Astfel, atitudinile lor definesc reticența față de spiritul de competiție, afirmare socială agresivă sau autoprețuire dusă la extremul aroganței. De aceea, ei sunt văzuți a fi retarzi, în special prin contrastul strident cu individualismul glorificat și prețuit față de societatea și cultura americană. În același timp, contrastează spiritul lor tolerant cu o intoleranță tot mai mare a societății americane față de comunitatea lor. Peliculele moderne i-au portretizat ca fiind rupți de realitate, o comunitate învechită cu concepte retrograde, speculând experiențele de viață ale unor membri Amish, puțin la număr, care au evadat din această comunitate. Deși au fost subiectul glumelor de diferite facturi și a nenumărate învinuiri fără o consistență reală, Amishii își duc mai departe istoria cu modestie și tenacitate în același timp. Principiul biblic al acceptării ar solicita mai multă bunătate față de comunitatea care își duce viața într-un echilibru spiritual propriu și inedit, iar referința nu este doar pentru Amish. Acceptarea este referința și principiul ce trebuie manifestat față de orice comunitate religioasă, creștină, necreștină sau chiar atee. Nu despre aceasta este referința apostolului Pavel: îngăduiți-vă unul pe altul? Tu cum vezi lucrurile? Care este poziția ta față de cei care sunt și trăiesc diferit de ceea ce trăiești tu? Dacă vrei să afli mai multe, urmărește materialul Top 7 lucruri din Biblie despre toleranță religioasă, de la Opinia Production. Chiar merită!